Ultima lună a iernii calendaristice, februarie, este instabilă din punct de vedere meteorologic. Există zile reci, cu nisori abundente, viscolite, cu zile sau nopți senine, dar foarte generoase, mai ales în prima parte a lunii. În a doua parte a lunii apar și zile primăvaratice, cu temperaturi de până la 15 grade pe plus. Aceste temperaturi fac posibile zborurile de curățenie, atât de benefice asupra sănătății albinelor. Pentru efectuarea zborurilor de curățenie este necesară o temperatură de minim 10 grade la umbră. În această lună, durata zilei crește. Matca depune ouă din ce în ce mai mult, creșterea poietului sporind consumul de hrană de la 1,2 la 1,5 kg pe lună sau 50 de grame pe zi, dublu față de perioada de inactivitate. La ascultare, zumzetul familiilor sănătoase devine din ce în ce mai intens, dar uniform. În luna februarie, apicultorul trebuie să acționeze în următoarele direcții, o parte dintre acestea fiind specifice lunilor de iarnă. Verificarea periodică a stupinei pentru prevenirea deranjării și neliniștii familiilor de albine ca urmare a atacului unor animale sau păsări. Îndepărtarea fără zgomot a gheții și a zăpezinei afânate de pe scândurile de zbor, desfundarea urdinișurilor de albine moarte și pregătirea vetrei de stupină pentru zborurile de curățenie. Zborul de curățenie al familiei de albine dă informații prețioase despre starea de sănătate a familiei de albine astfel. Familiile puternice le efectuează pe parcursul la 30-40 de minute. Un număr redus de albine la zbor arată că familia este slabă sau bolnavă. Albinele care au un comportament de parcă ar căuta ceva, fiind așezate pe pereții stupului, arată că familia nu mai are matcă. Albinele cu abdomenul umflat sau apariția fecalelor pe scândurica de zbor denotă faptul că în stupe există miere, în fermentație sau albinele sunt bolnave de nosemoz. Prezența resturilor de ceară în cantitate mare la urdini și pe scândurica de zbor arată că familia de albine a fost atacată de șoareci. Dacă din familie nu ies albine, iar la lovirea cu mâna peretelui din fața stupului acesta nu reacționează, înseamnă că familia a pierit. Acești stupi se închid la urdiniș pentru a nu pătrunde albinele hoațe la începutul primăverii. Pentru stimularea și controlul zborului de curățenie, în zilele însorite ale lunii februarie, se poate înlătura împachetajul existent al stupilor și chiar capacele stupilor. Continuarea supravegherii modului cum iernează familiile de albine prin analiza zumzetului albinelor, controle auditive periodice și analiza foii de control pusă pe fundul stupului ori de câte ori timpul permite acest lucru. Completarea rezervelor de hrană la familiile ce au rezerve insuficiente prin administrarea de turte de pastă de miere și zahăr pudră, șerbet, administrat sub formă de turte sau zahăr candid. Pentru prevenirea nosemozei este bine ca turtele de zahăr să fie preparate cu extracte de plante tip protofil, doza fiind de 350 de ml la 10 kg de pastă obținută, având grijă ca protofilul să fie bine omogenizat în sirop sau miere și apoi să fie adăugat la zahărul pudră. Foarte importante pentru dezvoltarea familiilor de albine, turtele proteice nu se vor administra în această lună dacă la cel puțin 2 săptămâni de la administrarea acestora timpul nu permite efectuarea zborurilor de curățenie. Situație greu previzibilă. De aceea, pentru mai multă siguranță este bine ca aceste turte să fie administrate începând cu a doua jumătate a lunii mari. Completarea proviziilor se poate face și cu rame, cu miere de la rezervă sau de la familie unde se apreciază că există un excedent. Prin rapida apreciere a greutății stup, familia în cauză este introdusă într-o încăpere încălzită, se deschide și despachetează ușor, se observă poziția ghemului și se amplasează fagurii cu hrană lateral ghemului, astfel încât albinele să ia contactul cu aceasta. Administrarea turtelor sau zahărului candid se face direct pe vatra stupinei în cantitate de 700 grame până la 1 kg pe familia de albine, la interval de 2-3 săptămâni în funcție de rezerva de hrană existentă în faguri și de consum. Continuarea lucrărilor care țin de asigurarea materialului și echipamentului apicol pe anul în curs în funcție de producția planificată. Repararea, curățarea, dezinfectarea, vopsirea stupilor, încheierea și însârmarea ramelor, achiziționarea necesarului lips. Așa cum am descris pe larg în calendarul din luna ianuarie, este necesară aprecierea modului cum iernează familie de albine. Identificarea și îndreptarea stării anormale apărute prin interpretarea zumzetului albinelor ca indicator în aprecierea stării familiilor de albine, aprecierea resturilor existente pe fundul stupului, la urdinii sau în fața stupului, eliminarea surplusului de umiditate prin asigurarea unei ventilații corecte a stupului, care să elimine condensul, să asigure oxigenarea și să elimine dioxidul de carbon, înclinarea stupilor către peretele frontal pentru scurgerea apei, identificarea familiilor bolnave, stabilirea cauzei și îndepărtarea acestor familii, stabilirea diagnosticului prin analize efectuate de laboratoare specializate. Un
Unificarea familiilor orfane cu alte familii mai slabe sau introducerea unei măști de rezervă acolo unde aceasta există. La familiile orfane, observate în timp util, aceste intervenții se fac în zilele calde cu cel puțin 12 grade Celsius. Vă reamintesc că dacă v-au plăcut filmulețele anterioare și considerați că filmulețele acestea sunt utile, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Puteți da un like la filmulețul acesta, puteți să vă abonați la canalul meu dacă nu sunteți abonat, apăsând butonul roșu de abonare sau subscribe. Dacă v-ați abonat, puteți apăsa clopoțelul de lângă pentru a primi de fiecare dată când mai postez ceva nou în științare. Foarte important pentru mine este să am feedback, că filmulețele acestea vă plac. Nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu sunt Ovidiu și până data viitoare, numai bine!